Pacienta avea tensiunea 140 pe 80, pulsul avea 76, oxigenarea 89. Asistentul medical comunitar este acea persoană care îndeplinește niște funcții foarte responsabile, chiar aș zice mai responsabil decât asistentul medical de familie, deoarece el duce toată povara unei localități. Începând de la prevenirea patologiilor, face cartografierea sectorului, el știe la perfecție ce se întâmplă în toată localitatea, ce se întâmplă în fiecare familie în parte. El este acea persoană cheie de legătură între medicul de familie, comunitate și chiar asistența socială, primărie. Este persoana care promovează modul sănătos de viață. Până la pandemie, adică jumătate de an, s-au citit regulat lecții duminica, erau școlarizați cum corect să-și monitorizeze glicemia, cum corect să monitorizeze hipertensia, ce ar trebui să alimenteze. Renunțarea la fumat a fost citită, renunțarea la alcool ca tematică, se ocupă cu îngrijirile medicale paliative la domiciliu, care este tot o responsabilitate enormă. Când pășești pragul unei gospodării, acolo, ca pe palmă, spun toate problemele la ordine zilei. Bine v-am găsit! Bună ziua! Nu toate persoanele sunt deschise chiar față de medicul de familie, dar dacă au căpătat încrederea asistentului medical comunitar, care știe că a venit cu problema, s-a discutat problema, nu s-a mediatizat pe scară largă, adică se păstrează și confidențialitatea, rezolvăm problema și chiar ne ducem împreună la domiciliu, unde este problema mai delicată. Cum vă simțiți, domn Mihail? Rău mi simțim. Este problemă și medicală, este problemă și socială. Eu, ca medic de familie, deja indicațiile le-am prezentat asistentei medicale comunitare. Dumneiei a început să acorde serviciile necesare. Lucrăm cu școala, grădinița, Casa de Cultură, primăria, poliția. Suntem toți încadrați în echipa multidisciplinară. Dacă se primește un caz, atunci noi toți, cu același curaj, ne unim ca să rezolvăm, să fie cazul rezolvat la nivel de comunitate pozitiv, ca beneficiarul să fie mulțumit de tot ce se face pentru el. Bună ziua! Bună ziua! Bine v-am găsit! Timp de o lună vizitez 10 de familii. Alții ne apelează ei, alții din acest număr aflăm prin cineva, chiar și tineri sunt care au nevoie de acolo ceva sfaturi și vârstnici care au tot nevoie de un ajutor. Cei mai mulți pacienți își pune în prim plan singurătatea. Copiii sunt plecați cu păreri de rău psihotare. Pacienții, privind latura asta că sunt singuri, au nevoie și de o comunicare, au nevoie de un ajutor, chiar și până la un magazin. Le-am oferit încrederea încetșor în mine ca să avem o legătură mai strânsă și de a comunica așa mai liber. Tatiana te întreabă toată vremea, cum cu sănătate, dacă te duci la spital, e toată vremea, te ajută. Cărcica, fără rând, când am uia cu pandemia asta, e foarte greu. Cea mai mare satisfacție o am când sunt telefonat chiar acasă și îmi mulțumești chiar prin telefon. Asta mult faci, un cuvânt și mult și îți pare că ai făcut. L-ai întors cu câțiva ani în urmă, l-ai întinerit. Asta e o adevărată satisfacție.